Cercoac se întreba dimineața la ședința primăriei de ce au loc accidente cu pietoni morți sau doar vătămați pe zebre, pe trecerea de pietoni. Păi ia ca de ce, Dorinel, că ai permis să amplaseze panouri publicitare și alte obstacole. Care nu permit șoferilor să vadă când iese un pieton. Iar semnul care arată că aici e trecere de pietoni stă hăt departe de carosabil. Cine să-l vadă aici? Și asta e în scoarul Europei, unde îți prezint raportul de activitate dezastruoasă în fiecare primăvară la sfârșit de an. În direcția cealaltă nici obstacol nu-i, nici semnul nu-i ascuns. Stă, iată, chiar în drept pietonii. Dar aici și zebra e ascunsă și semnul stă departe, în tufe, în copac. Vara cu atât mai puțin vizibil este, că e acoperit de vegetație. Ai înțeles, Dorinel? Mușuc te minte. Stai, băi, că este om pe zebră. De la Strășe. Al deșteptă-i să mergi pe trotuar. Dacă poliția lui Mușuc îi permite.